și folosesc în mare parte utilaje agricole de pe vremea CAP-urilor, fermierii suceveni vor avea parte anul acesta de culturi bogate. Specialiștii sunt de părere că 2011 ar putea fi cel mai bun an agricol din ultimii 5. Putem spune că anul 2011 este unul dintre cei mai buni ani agricoli din ultimii 5 ani. Din evaluările noastre am ajuns la concluzia că starea de vegetație a majorității culturilor este bună. Putem spune la primele evaluări că la culturile de cereale avem o producție bună, estimată la 3.200 de kilograme pe hectar. Este cultura grâului care este aproape de sfârșitul campaniei de recoltare, deci din estimările care le-am făcut la societățile agricole mari, producțiile sunt între 5-6 tone, la fermierii mici producțiile sunt în jur de 3 tone la hectar. Motive de bucurie vor avea și consumatorii, pentru că un an agricol bun poate determina scăderea prețurilor la legume și fructe. De altfel, prețul kilogramului de cartofi a scăzut deja cu până la 40%. Prețul cartofului, de fapt, a crescut anul trecut, când la noi în țară și în țările din jurul nostru au fost afectate de calamități, ori de secetă, ori de exces de umiditate. Cartoful cultivat anul acesta nu va mai avea prețul cel de anul trecut și din primăvară, va avea un preț normal, deci un preț care să satisfacă și cultivatorul, deci producție va fi, vom reveni la normal și cu prețurile, pentru că au fost niște prețuri exagerate. Un kilogram de cartofi de vară, că așa este socotit cel care se vinde acum, se vinde pe piață, pe tarabă, la 0,708, la poartă e mai puțin, să spunem, apărut, se vinde cu 0,607. Agricultorii nu se grăbesc totuși să numere tonele de cereale până nu le vor vedea în hambar. Noi, ca agronom, spunem că până nu ne vedem boabele în hambar, nu putem să spunem că vom avea anul cel mai bun, dar la ora actuală, cum se prezintă culturile, arată foarte bine.